No, bun, salutare tuturor și bine v-am găsit la primul episod din Mortal Kombat. Să începem cu echipa noastră care pe mine m-a costat cam mult și mă mânc cu ochiul. Bă. Ce? Nu, nu tak. Bun, așa, hai să batem. Gata, un mort. Mort, așa. Ia-dă-vă și eu. Bun. Gata. Ai închis marea? Și copil? Copilul, da. Și n-am mai postat de mult pentru că mult de treabă, musafiri mulți și chef nimic. Eu am fost la fotbal, că altceva n-am ce face. Și tot am uitat, am zis că filmez și până la urmă nu. Am apucat și eu să mă filmez, n-am mai filmat de mult. Oh! Bine. Oh! Li Kuei. Și-am dat o fix acolo. Și-am terminat școște. Ok. No. Să continuăm și noi cu ce avem. Hai să mergem pe online. Faction Wars. Fight online. Fatal Battles. Sun God, Gunslinger, Nimble. Hai că poate fac și eu X-Ray-ul pe ei. Hai, așteptăm să încarce. Că doar de aceea se numește Mortal Kombat. E aproape ca și pe calculator, numai că mai mulți oameni, mai multe caractere, mai mulți campioni. Și multe scoase, adică alții chiar nu. Tu ce naibii? Nu mă, l-am pe coanci. Nu cred, bă! Și cum trebuie să facem așa? De ce l-am dat? Hai, de pe... Bine, nu pasă. Hai că aștept X-Ray-ul. Apoteritism. Ce naba zice. Fac.
Ciocanul Sub-Zero! Nu. Stai, nu. Bun, ne-am bătut la online. Ăla fotbal. Stai, nu. Un pic mai trebuie și Sub-Zero level 20. Un pic. De ce? What the fuck? Ok. Ce e la fuziona la levelul ăla? Habar nu. No, bun. Să vedem dacă putem bate și acum. Du-te naibii, Curucon! Nu e ce să vezi să spune Curucon. Spir! Nu știu. Acum Jennifer. Hai, dau pe... What the fuck? Și hai că dacă fac greu pe cine e bine. Bun, hai că aproape facem și noi X-Ray-ul. O să-l păstrez pe Curucon. Nu cred, du-te drac! Așa, bun, hai că-l fac pe Con și pe noi. Du-te naibii, Curucon. Nu cred. About me, du-te încolo. Curucon. Și I win. I win. Sub-Zero. Să iau și X-Ray-ul. Bun, am luat. Dark Lord Curucon, Sun, Blood God Curucon, Master of Souls Ormac. Ai. Hai să vedem, poate pot să fac și o X-Ray-ul. Doamne iartă. Și o să ne spun. Și țiganul ăsta. Bă, țiganule! Țiganule! Cred că nu m-am omorât, bă. Am omorât. Fuck you! Man. Descam total din gură. Curucon. Bine, sună mai bine și Curucon. Și hai că poate pot să fac. Hai că aproape de X-Ray. Să aproape de X-Ray. Să aproape de X-Ray. Să aproape de X-Ray. Să aproape de X-Ray. Hai că să aproape de X-Ray. De ce mi l-ai omorât Curucon? Du-te în cucul meu!
Bine, mă, că mai vii și tu cu sabie cu tot de 300 de metri. Și o să-ți mai face și viața. Du-te, pui mei, nu. Da, lui atac. 100%. Așa. Du-te încolo, cucucon. Du-te, de ce lasă-mă în pace. Nu, hai că tot trebuie să se bată azi. Da, mă, el are viață. El măcar nu mai poate da un atac. What? Ambele focuri. Că are el două curucon și se trage șmecher, că cine e el? Bine, mă, că mai dă și block break-ul, mă, că mi-ar Vreodată... Cucu, condu-te de ce, lasă-mă în pace. Așa. Foc, dă-l așa cu capul de toți păreți. Bun, bravo. Și acum mă omor, cum pare. Chem puii mei. Mai pe românește. Nu-i pe ungurește. Dai să-mi bag și telefonul. Bun, hai mai facem, vreau să fac X-ray-ul. Mai facem bătăiță la... Piercing, Mălina, Marksman, Cungin, Revenant la bă, Revenant, duce bă. Revenantul veții. Hai că dacă fac X-ray-ul... Bine. Oh, hai mă, hai că-l faci. Hai că vreau să-l fac. Vreau să-l fac. Dar cred că-l fac la... Nu la comisie. Mălina, du-te de aici. Am prins combo. Și îmi prind. Nu, du-te de aici, Kung Lao! Kung Lao! N-aș de ce! Kung Lao, du-te de aici! Du-te de aici! Kung Lao, du-te de aici! Du-te de aici, Kung Lao! Du-te de aici, mă, Kung Lao! Lasă-mă să fac X-ray ușor liniștit! Nu, hai, mă, du-te de aici! Hai, du-te! Așa, du-te, vină tu, Cungin! Eu știu că tu ești mai slab, așa de fire. De ce? Hai, marș! Așa, bun, gata. A plecat. Nu, du-te și tu de aici! Și tu ești de căcat. Du-te de aici, Kung Lao! Du-te și că vreau să fac X-ray. Du-te, hai! Du-te de aici! Du-te, mă, da, ce mă, dată, schimbă-te cu altcineva. Du-te de aici, Mălina! Oh. Yes! Yes, man! De ce că vreau să dau și la Scorpion? No, bun, am făcut X-ray-ul la Sub-Zero. Așa, bine, hai că e bine. Assassin's Kitana Shaolin... Nu-i bun. Assassin's Kitana nu e așa de bun. Știu că am jucat cu ea și... Nu-i bun. Și sper că vă place seria noastră de Mortal Kombat. Și am făcut un canal de intro-uri. Avem două. Cine e slab, du-te încolo. Ieși afară, hai.
Ieși afară. Cuțu, cuțu, hai Chino, Chino. Cuțu, cuțu, hai Chino, ieși afară. Pleacă, mă. Așa, mă. Hai, du-te. Yo, iar e Kung Lao. Du-te, ce Kung Lao. Du-te. Hai că vreau să fac X3 atunci. Hai pe tine, hai pe tine. Hai Kung Lao. Hai Kung Lao, hai pe tine fac X3. Gata. Hai că-l fac pe tine. Dacă mai am viață. Bă, ai văzut ce mi-a făcut ava, ai văzut? Bă, târfa! Prințesa Castelului Imperial din Moldova! Bă, știu că n-ai fi niciun castel imperial în Moldova, nu. De ce-mi făcut? Du-te Kung Lao de aici! Nu, hai că schimbă Conci, gata, Conci îți rupe mațele. Îți drobește capul, Conci. Conci îți drobește capul, știi? Așa, vezi? Îl vezi pe Conci, dă cu gherile alea din spatele el, știi? Și ce-ți drobește frumos, fain frumos. La fază eu cum... Este mai tare, mi-a scos X-ray-ul. Bă, dar numai la Sub-Zero pot să mă fac, mă. Mortă. Hai mă, că-l fac pe Kung Lao. Nu să-l fac. X-Ray-ul imediat e complicat, nu e complicat, mai imediat e complet. Să vezi tu cum e când îi dau X-Ray-ul, mă las. Da, mă bloc bric, așa, bravo. Deștept-o. Vam pun așa. Fooii! Nu dau knockout. Doamne fei. Da. Stai ce zice? Faction 1000 pot? Așa zic. All infection. Surgeon milestone. Și cristalul ăsta cum? Habar am cum să fac cristalul. Nu înțeleg, dar nu. Poate că îi bat, stai, să-i cam ceva nimic. Nu e așa să bun. Fight, man, fight. Bun. Am filmat 18 minute. Cred că filmez jumătate de oră, nu știu ce să spun. Am. Treci, mă, pa. Așa. Știu cucu, știi? După asta trebuie să mă cât mai rapid. Să ne aduce de ce? Ce mă chitană încă? A, bă, ești faci. Și pe aia chiar va să mă rog. Fac X-ray, nu știu. Du-te, bă, la mota. Să te duci. Nu, hai, mă, prietenul ăla, Vora, uite pe prietenul tău, pe Conci. Deci, e cel mai amuzant, dacă vrei să știi. Și tu, du-te de aici, mă, și tu. Că te bat și eu te-am, stai liniștită. Dar de ce vine asta mereu și îmi dă păli? Nu, și dacă eu îți dau X-ray, mă...
Coțofană ți ești tu. Coțofană. Mort, du-te încolo. Dar mi trebuia să mi-l omor pe infernul Scorpion. Nu, fii atent. Fii atent. La devora direct X-Ray. Dacă mai ajung până acolo. Hai că schimb pe Sub-Zero. Și când e nevoie schimb direct pe Conci. Și așa. Bun. Uite, X-Ray. Vedeți, mă, X-Ray-ul. La Conci. Nu, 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 du-te, yes! Knockout! Hai, Doamne, ajută! De ce? De ce? De ce? Bă, da, X-Ray-ul la Scorpion nu mi-a ieșit niciodată, nu știu de ce. Că mor prea rapid. Bietul Scorpion. Revenim Sub-Zero. Puc, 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 puc. Scorpion a păstrat pe final. Bă, dar nu are echipă bună pentru că eu am echipă numai din Netherrealm și ăsta Liu Kang nu din Netherrealm, nu ăla Revenantul. Un coajă și porcul de Crăciun. Trebuie să dau la Kitana X-Ray. Ușor pe asta. Chiar e destul de bun, nu știu ce să spun, dar... Hai, fă-te X-Ray, fă-te X-Ray. X-Ray, fă-te, fă-te, du-te de aici, du-te de aici. Nu, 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 nu. Chiar dacă dau la asta nu mă interesează. Și asta are viața mult și mult vază. Kitana ta mai rămas. Nu muri! Atât a spus, stai că schimb. Nu pe Conci. Nu Conci, nu Conci. Yes! Yes! Și cum măcar că să mă mor. De ce? De ce? Hai că Păi, am vrut să fac X-Ray la Scorpion și nu pot. De ce nu pot? Că el n-are pe Kitana. De ce nu pot eu? Niciodată. Nu l-am făcut. Hai, poate albastru pe infernul ăsta. Ok. Ok, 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 ok.
Du-te de aici! Du-te de aici! Du-te în pulii mei! Uite, rivalul tău e Sub-Zero, na. Și l-am adus pe Sub-Zero la tine. Și așa dacă e Revenant și voi erați... Oi! Du-te de aici! Ce? Na, da pe el ca pe ciurdin, nu dai la mată încă. Hai mă, Scorpion, du-te de aici. Dacă nu fac X-Ray-ul pe tine, nu să-i prind. Sau mi se facă să-l completez asta. Come here! Get over here! Hai mă, că dau pe Scorpion în echip. Hai mă, Scorpion. Scorpion. Dinu te bate om. Doamne. Cine mare Barusan? Barusan de Barusan. Ok. Bun, bun, bun. Hai că mai batem și noi pe aici. Dark Empress Time. Du-te de ce uite. Monk. Ciao. Salut, monculeț. Dacă... Și ce-ar fi fain la jocul ăsta? Dacă adăugă story. Oi, muito doutor. Asta așa și dau ei. Până moară cu mine durează ani. Hai că vreau să fac. Și de ce stau eu așa? Hai stau măcar bara. Crește, vedeți? Dacă mă las bătut așa, crește. Îmi dă un pas, uite. Aleluia! Yes! Victory cu X-Ray, man! Cu X-Ray! De fapt, stai, nu. Team 2. Voi vedeți ce am eu la Team 2, mă? Bă, adică stăteai de bine să ai două echipe. Că să termin la una energie te bați cu a doua, efectiv, nu. Și da. Până fac eu level 20 să... Oh, i-a apucă anul. Fight. Și-o pe Dark Empress Time. Trebuie pe toate eu și nu. Și nu.
Nu stai, mă, că n-am una, am două echipe din Netherrealm. Excellent. Și vedeți cum e Ali attack-ul. Deci efectiv aici nu mai fac nimic. Ali attack. Let's go. Oh. Ce? Nu. Bun. Și ca atât a fost episodul. Nu uitați să dați like, share și subscribe dacă mai vreți episoade de Mortal Kombat. Bun. Pa!